astăzi, în acest episod, Vlăduț l-a dus pe tatăl său strict la un concurs de construit acolo unde acesta l-a trolat extrem de grav. Reacția tatălui, nu vreau să vă dau mai multe detalii, vă las să vedeți. Bă, fiule, bă, unde m-a dus, bă, fiule, pustietate? Ce dracu? Tată, vorbește frumos, cum adică, tata, hai mă, tată, să fim serios. Nu vreau nici, nu vreau! Doamne, tată, hai că ești bașcă, ai că ești bleg, ai probleme cu capul, tată. Ia vină, mă, tată, fii atent, tată. Eu te-am adus aici la un concurs de construit. Ia vină, vină după mine, tată. Ia uite ce concurs de construit am eu aici. Concurs de construit, orice temă la alegere. Concurs de construit, orice temă la alegere. 100 de lei, 100 de lei ai mei. Bă, tată, frate, tată, tu banii ai înapoi, că n-ai voie, tată. Aolo, tată, fiule, ești adoptat. Mă, tată, vină înapoi, doamne, că bă, tată, tu câți ani ai? Mă rog, care e copilul și care e tatăl dintre noi? De că mi se pare că e... Doamne, tată, termină... Nu, tată, ai probleme cu capul, omule, ai probleme... A, bravo, tată, așa, am înțeles. Mă, tată, fii atent, astăzi o să facem un concurs de construit. Te-am adus aici ca să te stingești în atmosfera, să fie mai frumos totul între noi, să ne distrăm foarte mult, tată, pentru că nu e așa, trebuie să ne distrăm, nu e așa, tată? Da, adevărat, ești prost. Da, hai. Bine, hai, tată, fii atent. În momentul de față o să ne șcăm... Tu și mama ta în pata, la. Ce vrei? Tata, ai probleme, fii atent, avem acolo 100 de lei în astea, fii atent, o să avem practic la dispoziție 100 de lei tu, 100 de lei eu, câștigătorul o să plece cu toți banii acasă și o să facem concurs de construit, o să construiești ceea ce tu-ți dorești, tată, la ce te gândești tu că ar trebui, Vlăduț cel prost, mă, tată, ești chiar nesimțit, tatăl șmecher, hai că tatăl șmecher, dacă e că tu crezi că ești la prost, ok, tată. Hai să construim, bă, hai, 3, 2, 1 și... Bine, tată, mergem să construim, dar spune tu acolo ceea ce ai tu de gând să construiești, tată. Ia spune și mie ce ai tu de gând să construiești. O căsuță mică, așa. Bă, ce tată... Ce de bă, eu o să fac o fermă de ca un fermier. O fermă ca un fermier? Bine, tată, faci o fermă. Vlăduț. Da, tată. Ce bun a fost, Vlăduț. Ce? Nu mai scăm, mă pleacă. Doamne, tată, ai că ești prost. În fine, fiți atenți. Acum, în momentul de față, o să-i fac eu o farsă tatălui meu. Și anume, eu o să iau această poțiune de invizibilitate care este de 45 de secunde, pentru că nu vreau să iau chiar poțiunea aia care este foarte, foarte grea, cum ar veni. Adică nu pot să iau o poțiune de 8 minute, că n-ar mai avea farmec. O să folosesc practic asta de 45 de secunde, pentru că o să fie interesant și pentru mine cu această poțiune, pentru că în momentul în care eu o să spionez pe tatăl meu și o să-i copiez construcția, că dacă nu v-ați prins până acum, asta o să fac eu astăzi. Mă, ce facem, mă, tăi, că mi-au... Bă, ce facem? Unde... Mă, tată! Pleacă! Păi adormi aici la concurs, te-am adus la concurs de construit să construim împreună și tu adormi aici, ce se întâmplă, tată, cu tine? Mă, tată, ai probleme cu capul! Nu, pleacă! Bine, gata, doamne, iartă-mă, tată, bă, tăi, are probleme cu capul, în fi... Mă, tată, vezi că te aud, tată, vorbești prea tare. Bine, gata, doamne, firește, cu tatăl ăsta, bă, dar e prea prost, mă, bune, adică, nu știu, bă, dar chiar zici că el e copilul și nu eu, în fine. În momentul de față avem această poțiune de 45 de secunde pe care o vom folosi, o vom da și o vom vedea practic ceea ce construiește tatăl meu strict, pentru că, uitați, în momentul de față mi-am dat poțiunea și eu nu mă mai văd, dar practic să mai văd niște particule pe care să sperăm totuși că nu o să le vadă, dar asta este interesant, pentru că până la urmă, mă, ce tot tare de face și nu tot îmi strică, nu se pur, nu pot să vorbesc și eu. Bă, de ce vorbește mă așa tare? Da, ce tot... Ia mă să vedem ce tot face. Ok, el acum nu mă vede. La. 1, 2, 3, 4, 5, 6, uitați, 7, 8, vedeți, 8, vedeți 9, că mai am 20 de secunde, ceva 1, de genul ăla așa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, mamă, 9, 10. Mamă, nu știu ce să fac, mamă, fii să... Cred că trebuie să fac rost niște căscuțe, ceva, nu știu, că prea s-au de tai, că mi-o prea stric... Nu, trebuie să fac de niște căscuțe, că nu se mai poate, că la aud în continuu și deja mai. Ok, hai că s-a dus, stați puțin. Tată! Tată! Ce vrei? Mă, Cornele, ți-am zis să nu mai țipi așa, te ori la mine! Da, tu mi-ai să-mi zici tată, tati! Nu mă, tată, da, gata, tată, termin odată, te aud, cum să nu tată, îmi zici tati! Bine, tati, termin aici și lasă-mă! Bine, lasă-mă odată să construiesc, construiește și tu aici ca să faci ceva frumos, tu nu mai țipa așa! Pleacă, bă, nu te pleacă! Da, nu, aici? Da, nu mai țipa, că s-aude urără de tot, tată, când faci pe aici, să-ți aude... Ok, doamne, e super enervant, în fine, avem această poziție, asta sunt practic avem 45 de secunde, o să fie interesant și pentru mine, o să fie mai greu și ceva de gen. Enervant,
Mamă, cât de prost e, deci hai că nu-l mai bag în seama, că dacă îi dau ochii, deci, aaa, stai puțin că eu n-am văzut acum, stai puțin că am uitat că eu trebuie să copiez ceea ce el face. Hai să vedem că n-a fost atent la ceea ce construia și trebuie să construiesc, să construiesc exact cum face el. Deci vedem că face, nu, ce facem ăsta, chiar face fermă, ok, deci aici luăm cu farmland din acesta, trebuie să facem un cercul, hai că, practic, partea asta pe care a făcut el până acum este o parte ușoară de făcut, trebuie să luăm și apă, are dreptate, ok, nu o să facem chiar 100% exact, pentru că nu putem reproduce 100% exact cum a făcut el acolo, dar o să încercăm să facem ceva să fie interesant, cum ar veni, să, până la urmă, să fie ceva exact fix ca acolo, să zicem, bă, frate, așa a făcut taică-mi-o și să vedem dacă el o să vadă, până la urmă, să nu-și dea seama 100%, dar până la urmă să-și pună așa niște semne de întrebare, bă, stați puțin, asta parcă seamănă cu ceea ce am construit eu, oricum el e bine că mi-a zis practic ceea ce o să construiască el, bine, am făcut asta puțin cam mare, dar hai să mai tem aici, faza este că el mi-a zis ce o să construiască și asta este bine, că am o scuză așa, pot să zic, mă, tată, băi, tu mi-ai zis că o să faci o fermă și eu, și da, adică m-am luat după tine ca să facem ceva asemănător, să nu ne, nu știu, să fie ceva asemănător ca să nu ne certăm între noi, să zicem că, a, păi, dar am construit aia, tu ai construit aia, altă, a mea e mai șmecheră pentru că eu am făcut o altă temă și tot așa, adică știți la ce mă refer, că sunt teme diferite. Da, bă, că scuza jos, bă, că te-am de aici. Mă, tată, păi, dar ți-am zis să taci tu din gură, că pe tine te auzeam. Doamne, iartă-mă că deja mă enervează, ok, deci hai să vedem. Deci punem astea pe aici, eu nu știu cum avea ele cu apă, de cred că pot să pun ceva de genul așa în partea asta, nu știu ce s-au deși buzitul ăla la taică-miu, adică, nu știu, așa strica toate chestiile pe acolo, nu știu ce face, dă cu nu știu cu ce construiește el pe acolo, ce tot face el acolo, dar cred că, bă, nu știu, da, ia să, fiți atenți, trebuie să-mi dau din nou asta, bine că am uitat sem, ok, bun, trebuie să n-am nimic în mână, și ce facem aici, ok, deci face în colțuri ceva de genul așa, ok, bun, hai să luăm și colțurile, așa, ascuns apa acolo, mă, cred că ceva de genul, bă, gândește-mă, bă, chiar gândește-te, taică-mi, eu nu mă așteptam să fie chiar așa, totuși să aibă mintea asta cât de cât, adică, totuși, vedem că chiar gândește-mă, îl duce cât de cât capul, și dacă a făcut treaba asta, înseamnă că noi trebuie să punem apa ceva de genul tot aici, cum a făcut și el, că el a pus apa, cred că fix în colțurile astea, și da, apa e interesant ce a făcut până acum, dar, bă, până la urmă, nu prea e ceva super wow de făcut, adică să fim serioși, dar dacă el vrea să facă o fermă, facem și noi o fermă, până la urmă, asta decide el, asta facem, ne dăm din nou o poțiune, hai să vedem dacă se pune, ok, avem 45 de secunde și acum, hai să vedem ce mai construiește el, bă, n-am mai făcut nimic, ah, ok, deci a plantat, ok, a plantat-o toată, bă, ce cred că mi-a, ce faci, tată, păi dacă te aud în continuu, păi ce mi s-a dus, păi dacă te aud în continuu, tată, cum țipai pe aici, am vrut să zic să nu mai țip, dar am văzut că te oprisei, că te potelisei, bine, gata, plec, bă, de ce, bă, de ce mi s-a, de ce, bă, cred că aștept, trebuia să aștept să se ducă efectul la celălaltă și s-a suprapus, a făcut urât, nu știu care a fost faza, în fine, bine că am reușit oarecum și nu și-a dat seama, dar o să vadă că am făcut așa partea asta, dar probabil bine măcar că suntem la început acum și o să-i zic oricum, bă, tata, tu mi-ai zis tu că o să faci o fermă, adică și-am să fac și o fermă, că na, în fine, avem aici, mai avem 26 de secunde, hai să ne ducem repede aici la el să vedem ceea ce face el, bun, deci, ok, deci s-a apucat să fac în partea aceasta ceva de genul așa, ok, să-mi dau asta din nou, deci mi s-a dus, mă, din nou efectul, doamne, iartă-mă, ok, deci face asta așa în partea asta, face o casă sau în ce formă face, face o formă ciudățică, sincer, bă, dar de ce mi se duce efectul ăla în continuu, că nu mai suport, deci dacă tot mi se duce efectul ăsta, nu știu ce să fac, dar Vlăduță să fie cam mort la această rundă cu taică sau, adică, pe bune, eu cred că o să mai atac, nici nu vreau să mă gândesc, sincer, că deja nu se mai poate, după ce că mi-a așa bătut joc de pianele mele, practic nu mai am niciun pian, venisem și eu cu două la mine, le-a aruncat, le-a băgat în lavă, ca atât l-a dus capul pe el, prima oară aruncase în apă, după în lavă, le-a distrus de tot, adică pe bune. Hai să ne dăm din nou poțiunea și să sperăm totuși că nu se mai duce poțiunea aceasta și să vedem ce mai face. Deci a făcut totul așa, vedem că pune acolo, face ceva de genul așa, bun, deci face tot așa, dar într-un fel oarecum nu gând... Bă, cred că ah, am înțeles, de să dosese el în poțiunea aia mea și practic să făcuse și el invizibil. Ok, am înțeles. Deci l-a făcuse invizibil din cauza poțiunii mele. Am înțeles. Bine, bă, nu mai știu cum făcuse el aici, dar hai că facem noi ceva de genul așa. Nu o să mai fac exact cum făcuse el, dar da. Revenim, mai așteptăm câteva minute să vedem ce mai face el acolo, că vedem că acum se mișcă puțin cam greu și după aceea o să vedem, să continuăm și să vedem la final ce reacție o să aibă, dacă o să-și dea seama și dacă
o să uităm seama, o să vedem cum o să o ducem noi, pentru că avem niște motive pentru care ar trebui să ne înțeleagă și așa, dar să vedem totuși că până la final, totuși că na, o să fie ceva mai greu, dar nu mai stau să gândesc eu acum să zic, o să vedeți după aceea, o să vedem cu toții ce o să fie, abia aștept să văd. Bun, am revenit, am mai stat câteva minuțele bune, chiar pot să spun, dar acum hai să vedem nenoce la tatăl nostru, să vedem ce a făcut mătaică, mă, ce toamne iartă, mă, s-a apucat să fac aici, ok, deci în primul rând hai să luăm carpetul acesta, să-l folosim și aici ce face, mama, cred că face hambar, ceva de genul, deci, uitați-vă cum trișează și el, deși el trișează, ați văzut cum a pus toate blocurile alea, ok, am înțeles, trișează cu o chestie de aia, nu știu cum a reușit el să facă asta, dar da, hai că punem aici carpeta asta direct, nu mai știu cum făcuse, dar facem și noi ceva de genul în partea aceasta și o să facem și în partea asta direct așa, o să, sau nu, fiți atenți, cred că... În partea asta, sau mă, nu, hai că facem partea asta, că arată mai bine. Oricum, cum o fi, o fi, mi se pare că arată mai bine așa, nu mai știu exact cum l-a făcut el, dar nu trebuie să fac exact ca el. Bun, am făcut treaba asta aici, acum hai să luăm ce era la concret, cred că era din acesta și din acesta pe care el îl folosea, ne dăm acum din nou asta. Și înainte toate, vreau, de fapt, hai că o să mă duc, de fapt, nu că nu, vreau să vorbesc cu el, mă, dar nu știu cum să mai fac să mai vorbesc cu el. Ok, deci ne ducem în partea asta, a făcut ăsta așa, alb pe jos și după acolo a făcut o intrare. Fiți atenți, hai că facem asta, dar facem mai în miniatură, că o să-mi ia foarte mult timp și chiar nu vreau să fac cum a făcut el toate lucrurile astea, adică, pe bune, e mare bătaie de cap și n-are rost, sincer, ok. Facem ceva mai mic, ducem în partea asta, asta este ușa pe care el a făcut-o ceva de genul acesta, dacă nu mă înșel eu, și după am pus aici, bun, am pus și aici, ducem așa, cam asta este zona pe care face, oricum, tot l-am făcut mare, țin să recunosc treaba aceasta, chiar am făcut locația asta, am făcut-o chiar mare, adică nu e chiar așa de mică, dar... Vedem cum o să fie într-un final, să sperăm totuși că nu o să-și dea, dar de fapt o să sperăm totuși că o să-și dea seama oarecum, adică nu să-și dea seama că practic 100% i-am făcut eu o farsă, că l-am copiat și așa, dar să-și pună așa niște semne de întrebare, să se enerveze că bă, cum am făcut eu ca el, adică ceva de genul, știți ce zic, hai că nu vă mai zic prea multe, revenim după aceea pentru că avem foarte multă treabă, vedem că deja s-a pus pe treabă, bă, am stat câteva minute și deja s-a pus pe treabă, nu știu, face multe chestii, să sperăm totuși că nu o să facă chiar atât de multe chestii, că nu pot eu să-l copiez atât de mult și chiar am răbdare. Bun, într-un final am reușit să fac partea asta. Hai să ne ducem din nou acolo. Mamă, deci durează prea mult, bă, fraților. Să sperăm totuși că n-am mai făcut multe chestii. Ok, deci face partea asta ceva de genul. Ah, ok, deci vedem că s-a apucat de interior. Face chiar o fermă 100%. Hai că îmi așez astea ceva de genul așa. O să luăm și ăsta și ăsta și ăsta și ăsta și ăsta, ceva de genul bun. Și acum o să le fac eu după capul meu. O să le fac chiar așa cum am văzut acolo la el, că nu prea am văzut. Cine știe ce, mamă, deci n-am luat fensurile alea, dar nici nu știu ce fensurile avea. Hai că le punem fix pe acestea. Bun. Și cam atât să... Mamă, dar asta n-am făcut eu dreaptă, dar e, hai, nu mai contează. Bă, dar el nu a făcut acoperiș, nu știu ce el duce pe el cap acolo să facă toate alea, dar da, hai că ne apucăm. A făcut ceva de genul așa, totuși că am văzut partea asta, fai cose ceva de genul așa, nu exact la fel, dar tot făcuse ceva rotund, cred eu. Punem și în partea asta la fel, în partea asta două așa, bam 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 bam, totul bine, totul frumos. În partea asta nu mai știu dacă făcuse una mare sau una mică, nu mai știu cum făcuse fereastră, dar hai că facem și noi, ducem o fereastră din asta, fiți atenți, hai că nu fac exact cum a făcut el, o să facem ceva de genul fix așa, este un model mai interesant după părerea mea, ducem partea asta tot așa, bam bam bam, aici ducem așa, după ducem așa și asta este modelul, mi se pare mult mai bine să facem așa, adică până la urmă nu facem exact 100% la ca el, că până la urmă dacă e 100% exact, o să-și dea seama 100% că n-ai cum, bă, frate, deci chiar dacă e 100% exact, chiar prost să fii, să nu-ți dai seama că ai fost copiat pe față, adică chiar pe bune, adică nu știu, scrieți-mi voi acolo în comentarii ceea ce credeți. Bine, acum sunt Vlăduț, că asta este seria noastră, până la urmă eu cu Darusel, costumați în Vlăduț și Tatăl Strict, facem așa un univers paralel să vedem cum se duce toată treaba aceasta. Dacă vă mai place, scrieți-mi acolo în comentarii dacă vreți să mai facem și da, acum să ne revenim în rol, suntem Vlăduț și trebuie să facem aici toată treaba asta. Cam așa lăsăm și în partea asta, să facem un geam din acesta, chiar nu mai am răbdare, sincer, să fac aici să lucrez la geamuri, să lucrez la toate astea, chiar vreau să văd cât mai repede ce reacție o să aibă tatăl meu Strict până la urmă, pentru că tatăl meu Strict nu cred că o să-și dea seama 100%, adică o să zic el ceva, dar o să-i zic eu, bă, tată, stai puțin, că ai zis că faci o fermă, adică cum puteai să faci o fermă, ceva de genul așa, și cam asta e toată chestia. Acum hai să umplem partea asta ceva de genul, nu mai știu ce punea el în partea dreaptă, că știi că o să apucase, dar o să mai mergem încă o dată să vedem ceea ce construise el acolo. Aici la jumătate trebuie să punem niște carpeturi, ceva de genul frumos, bun, și aici
aici la fel, aici punem niște vaci, parcă aici erau ăștia, nu știu cum se mai numesc, porcii, practic, și în partea asta mai face altceva. Hai că, fiți atenți, hai să jucăm în puțin mai așa, hai să ne ducem fără ăsta, să ne ducem fără ăsta și să ne uităm de ce, ok, a făcut, mamă, stai puțin că nu pot să mă duc fără, îmi dau ăsta din nou. Deci a făcut și asta de sus, a făcut și acoperișul, bun, ok, și în partea asta pune niște oi aici și aici a pus un căi. Ceva de genul. Da, tata. Da, ce faci aici? Păi n-ai terminat? Eu am venit să mă uit ce-i construit. A, nu, bă, că pleacă, bă, bă. N-ai terminat, bine, hai că mă duc să termini. Doamne, cât de prost e, în fine, hai că revenim aici. Ne ducem în partea aceasta și să continuăm să vedem ce se află. Bă, da, tai că mi-a zis că chiar el e copilul. Bine, dacă stăm să ne gândim așa, ieșind din roleplay-ul ăsta pe care îl facem noi, chiar e copilul. Ok, dar să-l până la urmă, da, în fine, nu mai contează asta. Ne revenim în roleplay. Aici, în partea asta, hai că punem așa, punem aici așa, ceva de genul, chiar dacă nu e exact la fel, dar în fine, nu mai facem aici cu carpete, ba da, hai că punem una fix aici, așa ceva de genul, hai că punem pe tot, până la urmă, dacă tot a fost să fie, și cam da, aici deasupra nu știu dacă să mai fac, hai că punem niște stersuri din acesta, chiar nu mai am răbdare, sincer, o să punem, de fapt, mai bine punem fără stersuri, că e foarte mult, bă, chiar e foarte mult de făcut, bă, dar nu știu cum a terminat el să facă și acoperișul, sincer, dar da, nu mai avem foarte mult timp la dispoziție, pentru că, dar nici nu i-am zis, bă, de timp, asta e chestia, trebuie să-i zic de timp, că nu vreau să mai construiască multe chestii, dar hai că, până la urmă, fiți atenți cum o să facem. O să termin acoperișul, acoperișul să fie ultima chestie făcută. Mă zic, mi-au murit animalele, what? Doamne, stai că mi-au murit oile astea de aici, în fine. Hai că le punem la loc, bun. O să terminăm acoperișul. După ce am terminat acoperișul, o să fie totul bine. Nu o să mai fac absolut nimic. Dacă el mai construiește ceva, nu o să mai fac. O să vedem totuși cum o să fie reacția. O să fie mult mai interesant, așa zic eu. Scrieți-mi voi acolo ce părere aveți. În sfârșit am terminat. Chiar nu mai am răbdare. Nu mai vreau să mai fac deloc. Ceea ce vreau să spun e că aceasta este ferma. Am pus în partea asta așa. Asta este ferma. Asta aici în interior vedeți totul foarte frumos. Aici am mai pus să niște animale așa pe acolo, niște porci, alandala, toate chestiile alandala. Le-am făcut, nu vreau să fac exact la fel. Acum vreau să mă duc aici la jumătate și să mă uit așa de depărtare. Mă, am mai făcut oare el ceva? Ia să mă duc aici. Deci vedem, ne ducem în partea asta. Nu mai vedem absolut nimic nou. Da, cam atât o să fie. Cred că este finalul, sincer. O să mă duc aici la jumătate. O să-l aștept pe tatăl meu Strix să vină și el. După ce o să vină Cornel, nea Cornel, puteți să-i spuneți. Chiar sunt curios. Dacă, nu știu, scrieți-mi voi acolo în comentarii dacă am reușit oarecum să-l copil sau oricum gen să fac cât de cât să își dea seama să fie oarecum, nu știu, și scrieți-mi cine a reușit să facă mai frumos, sincer. Bine, vă dați seama, 100% are și Darcel pentru că eu n-am mai avut ce să mai fac aici, am făcut Alandala la final, dar da. Treaba e să vedem cum o să reacționeze. Bine, nu Darcel, că acum practic dacă suntem în Vlăduț și tatăl strict, adică Cornel în seria aceasta, este Vlăduț și tatăl strict. Dar să vedem ce o să vadă și tatăl strict, ce reacție o să aibă și el. Aici sunt tată, i-am terminat de mult. Ia să văd ce... Sau hai, hai la mine, tată. Hai, vrei să vii tu la mine? Vrei să vii la mine? La mine. Bine, ce asta e? Ah, e fermă, tată. Păi și eu am făcut ceva asemănător, că să recunosc că ai zis tu de fermă și am făcut și eu o fermă. Nu te-am copiat, am copiat. Eu am zis prima fermă, eu am zis că fac fermă primul. Am zis să fac și eu o fermă, pentru că dacă făceam... Da, nu mai zic nimic, tată, hai, continuă, arată-mi și mie aici ce ai făcut, wow, foarte mișto, nota 2. Unde ai Vlăduț? Unde ai așa o familie de mama ta, o familie de bunica ta, o familie de bunicul tău, o familie de mine și asta ești tu. Așa, și? Așa, că ia, mă, tragi cursă mai repede. Mă, tată, vai de capul tot, ce-i, mă, porcărie asta? Bine, hai că nu e porcărie, îți dau nota 8, îmi place, îmi place. Hai acum la mine, hai la mine, tată, hai repede, tată, hai, ce atent. Ce, cum crezi că am construit eu înainte să vezi? Cum crezi că am construit? Păi, gen, o fermă cu o fermă pe fermă. Asta este ferma mea, îți place? Uite, am făcut și fermă de asta de mâncare și de animale în interior, aici este un bar. Ce asta? De asta am făcut și eu. Ce ai făcut, tata? Ai făcut o fermă normal? Ce? Dar ce-am făcut și-o gătin? Uite, am făcut asta. Dar ce strici, tată? M-ai chemat aici ca să ce să-mi strici? Ia ce aude aici, dar dacă ai făcut intrarea diferită, uite ce ai făcut diferit, aici au și aici aude două, doi căluți, două oi, niște vaci, porți, uite și aici, niște ce aici vlăduțează, vlăduțează. Cum adică e o fermă? Păi, tată, o să-i puțin. Păi, mă, după îmi zici că te copiezi, după zici că e diferit, nici tu nu mai știi ce mai vorbești, tată. Ce? M-ai copiat, tată, l-am mai copiat. Cum adică te-am copiat? Mă, tată, eu, dacă, ce, am zis să fac aceeași idee cu tine, de fermă, pentru că... Asta adică aceeași idee, bă, aici acum, aici acum,
Cum ai avut ideea să faci camin cu lemn aici? Bă, fermă, dar asta nu se face cu lemn, nu vezi în sate, în Villager, la de Villager, acolo, asta? În Village. Cu carpeta asta, de unde la aceeași culoare ca mine, aproape aceeași formă? E culoare ca lemnul. Fii atent, băi, Vlăduț, ia dă-mi tu notă prima oară. Să stai, păi ți-am dat notă, ți-am dat 8, parcă. Vlăduț, eu îți dau nota bum bum din... Din 10, îți dau nota bum bum, așa că fii atent, Vlăduț, mie nu-mi place să ești un bun, așa că... Să nu te mai pui niciodată cu mine și să mă copieze, înțeles? Hai, da, harpu! Dacă te-ai uitat până la final, scrie în comentariu cuvântul final și lasă un comentariu cu partea ta favorită din clip, iar tu activează clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu ce și când postezi.